Before starting to watch the video, I would like to give you some markers, some clarifications regarding, first of all, our background, who are we and who is it for this video. I'm riding motorcycles since 2002, so I think I have a good enough experience with motorcycle riding, and I have been changing motorcycles in such a way that I've owned, I think, 20 or 25 motorcycles along the time. I am a normal amateur rider. I just love riding, I love off-road, I love going and having adventures on motorcycles, and so are my buddies. You will see now the opinions of seasoned riders. They are not professionals, they are just normal people, average Joes like you and me. And what you're gonna hear is their honest opinion, the first contact with my motorcycle, with the KTM 390 Adventure R, and what they feel, what they felt after riding it extensively this weekend, because we went on a 1000 kilometer loop just for me to be able to change the oil and have the first service done. So if you think this is of an interest for you, if it is not a problem that I'm not a pro, none of us are, then keep watching this video. It will be in Romanian, but I will put subtitles, don't worry. I will put them in English, and of course I will set up the video so that you can select your preferred language when you're gonna watch the video. Enjoy. Mix. Întrebări. Confort. Cum ți s-a părut prima dată când te-ai urcat pe ea? Ți se pare motoretă normală? Cum ți se pare? Că e mică, lumea zice, băi, e mică, e 390. O compară cu 390-ul ăla trecutul, știi? Ideea este că în momentul în care te urci prima dată pe motocicletă, nu știi cu ce te confrunți. Corect. Bun. Te-ai urcat, prima senzație. Deci prima senzație este că este o motocicletă ușoară, ușor de stăpânit, da. Și până prinde viață. La început, în fine. Unde-s manetele, unde-s pedalele? Unde-s manetele sunt undeva, în fine, când treci de pe o altă motocicletă unde ești obișnuit, toate sunt la locul lor. Da, și o toate faci te-ai cu ochii obișnuit, închiși. da. Faci cu ochii închiși, Adică da. nu stai să știi, nu stai ca la mașină să te uiți unde e pedala Da, de da, ambreiaj, unde e pedala de frână și între timp tu te-ai dus cine știe unde. Dar ăstea vin destul de rapid. Descoperi cu stupefacție că undeva, dacă la început ți se pare ștearsă, în momentul în care ai ajuns undeva la 5000 de ture, prinde brusc și într-o dată viață. Deci acolo îi place ei mult. Deci, De la 5 în sus. de la 5000 și având în vedere că ea poate să ducă undeva până la cât, Maxim 10.000. ai loc de întors. Da. Um, O precizare aici. Tu te-ai dat cu modul street prima dată și aia da de la 5.000. În modul off-road pleacă un pic mai mic. 4.000. un pic de undeva, de un 4.500. pic mai jos, da? Și dai în sus și în jos de la săgeată. Off-road. Confirmi, ieși. Hai, ok. Stai. Dacă eu ce... Da. A? Cum e, domnul? Dar ideea este că are un plus de putere undeva peste 5000 care îți dă încredere în depășiri. Depășire, corect. Adică pare mult mai vioaie în depășiri, de exemplu, decât CF-ul.
CF-ul este liniar, trage așa, trebuie să socotești înainte cam pe unde te duci, cât să... Asta este mult mai rapidă. Interesant. Bună ziua! La revedere! Drum bun! Din punct de vedere al primei întâlniri, a fost o întâlnire, cum să zic eu, o surpriză mai mult decât plăcută. Bună treabă. Deci o surpriză mai mult decât Vezi, el vine de pe o motocicletă comparabilă, în aceeași categorie, știi, e altă... Corect. Mie, la prima impresie, mi s-a părut că pe stradă, la depășiri, la asta, e mai predictibilă a ta. Da, deci ea are cuplul tău, puterea o dă, liniat de jos, te duci, dar pentru a obține acel plus, da, care, așa... Atunci, în prima parte a zilei, știi, când... 390 este mai rapiduț. Cum ți se par vibrațiile? Că multă lume întreabă de vibrații. Pentru că noi venim de pe motoare care vibrează și în trecut și acum, motoare de monocilindre și așa mai departe, nu mi se pare ceva, dar sunt foarte mulți care vor să adopte stilul ăsta după stradă, știi, vin după motoare super linie și așa, poate că lor o să li se pare ceva că vibrează, știi, mai ales șaua și pedalele într-un range band acolo de 4000, 4500 până la 5000, după aia nu. Dacă ai buricele degetelor sensibile atât la mâini cât și la picioare, le simți. Da. Dar în rest, na. În rest, nu, deci nu. Comparativ cu, poți să compar cu TTR-ul de 600, poți să compar cu un KTM de ăsta 640, mai bătrân, da, pe care dacă le lași mergând în curte pe cricul lateral, ele se plimbă singure. Le găsești la vecinul. Da. Deci nu. Da. Tu ai experimentat cu multe, cu vreo 3 sau 4, din câte mi-amintesc eu, windshield-uri la a ta, ca să găsești ceva potrivit. Cum ți se pare asta? Așa, uite, că ai mers cu viteză mai mare. Zi-mi ceva de parbriz, de protecție. Bă, e ok, adică... Nu te deranjează ceva? Asta vreau să te întreb. Un pic de vânt ei, dar pot să merg cu viziera deschisă. Tu acolo ești cu ea deschisă, că te aud perfect. Da, fără ochelari de soare. Păi Sunt cu viziera deschisă. Deci te aud perfect. Și Deci este mai mult decât convenabil. Ai cu viziera deschisă un oarește Turbion. Dar nu-ți vine vântul în față, nu-ți bubuie casca pe dedesubt și așa mai departe. Bună treabă. Adică este ok. Vizibilitate, display, tată. Că la ora 3, Da. la ora 3 unde era soarele sus deasupra și bătea direct în dânsul, Deci este la fel, că bate lumina în el, că nu bate lumina în el, ai exact aceeași intensitate, vezi totul foarte clar, frumos. Tu ai reflexii? Bun, cum ți se pare display-ul? Că tot ai zis de el. Bă, display-ul îți dai seama, trebuie să te și obișnuiești să citești. Oricum, se vede dreapta, se vede viteza, turația. La prima aruncare. Corect. Am ecranul lucios, atât la el cât și la CarPlay. Când bate soarele de spate, mă văd. Cum mă văd în tabletă. Da. Adică îmi dau seama că sunt pe motocicletă, că și mă văd în oglindă. merserăm și la un moment dat am zis, am luat hotărârea, bă, gata, mergem, ne urcăm pe Transalpina, altitudine, declinare, înclinație mare, trafic la greu. Virgil, tu ai rupt dinții acolo. Am făcut schimb cu Virgil, eu am luat 790, Virgil 390, am ținut vreo 500 de metri de dâns, după care nu m-am mai ținut. Dar de ce nu m-am mai ținut? Că merge ea prea repede? Nu, cred. Cred că îți dă Pentru că încredere. m-am obișnuit cu ea cu zona în care merge, mi-a luat câțiva kilometri ca să mă obișnuiesc cu zona în care merge bine motorul și cu geometria motocicletei, cum o culci, cum iei curbele. Cu tine, mă, cum e, mă, cu ea pe curbe, mă? Cu ea motorul foarte bine, sunt bine ca un ăsta. Nu decât să m-am cocoțat așa, știi? Da. Ești... Nu pare să vrea să cedeze sau să știi, nu simt vreun derapaj de la cauciucul ăsta. E adevărat că probabil e greu și cu motorul ăsta să nu pe aderență, dar da. Adică aderența cu power, știi? Corect.
La asfalt se lipește bine cauciucul ăsta. Da, drăguț. Și bine, de fapt, în primul rând, cu powerband-ul motorului. Că... Da. Dar mi-ai zis o chestie interesantă la final, când am ajuns acolo sus, că... Am așteptat să piardă putere la altitudine. Da. Nu a fost nimic. Nu. Pur și simplu mai jos, intram subturat în curbe și după aia m-am obișnuit cu powerband-ul și nu avem nicio treabă. Așa, și încă o chestie, feeling-ul, că una este să te dai cu un motor puternic, că ai putere foarte mulți, greu, puternic, și alta este să te dai cu ăsta care nu îți dă senzația că te prăvălești și te omori pe drum. E ușoară, o duci pe unde vrei ușor. Și îți dă încredere. Și cu motorul că nu rupe fâșul, nu rupe aderența. Bravo, nu rupe aderența, te ține pe drum. Și cauciucurile astea stock bune. Și cauciucurile bune și tragi de ea în curbă și nu ți-e teamă că te pierzi în curba respectivă. Corect, absolut tare. Nici n-a fost nici. And this is Virgil. And that is Strategica. I really miss Strategica. Super. Nu cred. Serios? You heard him, guys? He said gorgeous. M-am dat mai... Cursiv, mai... Știi? Ok, cred că n-am mâncat niciodată cu asta dincolo, știi, dar... Îți dă și încredere. Pentru că, uite, italianul ăla în video pe care ți l-am trimis mi-a zis, eu nu cred că aș fi făcut cu 890 ce am făcut cu asta mică. Îți dă un pic mai multă încredere, că o vezi mai mică și zici, mă, hai că... Mai ușoară da. De manevrat. This is it, guys. Wonderful. I hope you can hear me because it's a little wind here. But yeah, up until now, the little girl is absolutely perfect on the road. And you know, from the 790 owner's perspective, he really enjoyed it. He said, I don't know if I did with my bike what I did with the small one. So yeah, it's a success. A fost asfaltul bun. Da. Oricare a fost asfaltul. Și încă o dată, de asfalt, bune cauciucurile. E07 sunt bune și ia cu așteptat față de E09. Da, clar. Cred că o să se schimbe un pic comportamentul când o să pune E09 când mergem în tură, știi? La fel, la suspensii, că eu n-am simțit, că și eu m-am dat pe pietrișul ăla, de fapt, n-am simțit că mă zguduie, că mă zhârțe. Nici pe denivelări mari sau mici, pe curbe, pe asfalt. Nu am pățit flame out-ul, pentru că în America, băieții din America, din cauza că s-au dat pe off-road și totuși, chiar dacă a fost drumul ăla între Curtea de Argeș și cu pietre, totuși putea acolo, dacă se mișca cricul, s-ar fi oprit. Mie nu mi s-a oprit acolo. Eu am mers continuu. N-ai sărit, n-am sărit, dar totuși pe pietre nu am evitat nimic, am dat în ele să văd ce poate e suspensia, nu am avut nicio treabă, tată. Nu mi s-a niciun flame out, niciun flame in, nimic. N-ai dat cu piciorul de cric? N-am dat cu piciorul de cric și am stat în picioare și pe asfalt și pe porțiunile scurte de off-road pe care le-am făcut. Bă, mișto absorbe suspensia asta, fratele meu. Foarte mișto e suspensia. Se ține după trafic, se ține după motocicliști, adică n-ai treaba, adică știi, să stai cu un handicap, bă, stai că l-avem pe X care are 390 în grup și trebuie să stăm mai încet. Nu, dar ce te obișnuiești cu puterea motorului și unde lucrează ea în... Acolo o ții acolo și n-ai treaba. Oricum, pe șosele, în condiții normale de trafic, pe șosea virajată, gen de munte și așa mai departe, te ții după grup care are 100 de cai, care are 40 de cai, da. Nu rămâi în urmă. Nu te face de rușine. Nu te face de rușine și un alt lucru absolut deosebit este acel quick shifter. Da, când am vorbit de quick shifter, bravo. Incredibil quick shifter. Bravo, așa e. Și sus și jos. Foarte tare. Uiți de ambreiaj, foarte. Nu clămpă, nu-ți dă șocuri. Nu? Eu am quick shifter și pe 890 și pe 1250. Bă, tată. La 1250 este neamțul clonk, îți dă feedback-ul, știi clar că ai schimbat. La 890 e un pic mai finuț, dar tot ăsta este, nici nu știi că, uite așa treci până ele, știi?
M-am jucat eu cu ăsta, cu modul că el are un reduced mode de display, unde îți dă minimalist așa ce ai nevoie. Problema a fost că n-am ținut-o mult pentru că vreau să văd turațiile. Aici era, iar acolo modul ăla nu-ți arată turațiile, știi? Nu-ți arată decât viteza, treapta de... Nu ți se înroșește treapta de viteză că n-ai apucat. N-am apucat să dau, că n-am văzut turație și am dat-o înapoi. Am zis că e mai bine așa, știi? Așa? Da, păi cam mai suntem cu dânsa. Consum. M-am bătut cu Nic cot la cot. El 37, eu 36. El 37, eu 37. 38, acolo. Cu ce femotul, da. Da, 37, 38. Ceea ce îmi scoate mie unul, pentru că am capacitate 14, Nic are 16. Jumate. 16 jumate. Mie îmi scoate un range teoretic de un 350. 380, pardon. De către 400. La mine cu consum de 37 îmi arăta un range de 450, da. 460. Eu mă duc către 400, știi? În realitate, dacă scoți un 350-380, sănătate, tabără dragă, ce mai vrei? Da. În aceleași condiții, în aceleași viteze pe drumul ăla cu piatră, când am ieșit din nou la asfalt, ca și cursă consumată, suspensie față a fost similar, că avem cursă 200 amândoi, da? La mine, fiind mai grea, mi-a mai lăsat, am ajuns la 50 de milimetri cursă liberă. Tu ai ajuns undeva pe la 60 și un pic, da. Fiind mai ușoară. Corect. Dar probabil că este similar. No problem cu frânele. Mi-au plăcut frânele. Fața, spatele, nu ți-a făcut dive să te arunce în față. Asta e de suspensie. Pentru că eu comparam și cu CRF-ul 300. La CRF 300 efectiv, știi cum te dă calul așa făcea CRF-ul. N-aveai nicio... Te-a să le pui pe amândouă ca să te plantezi un pic. Asta nu. Ori fața, ori spate și totuși sunt Bybrand, nu sunt Brembo, știi? Dar bun, mi-a plăcut asta cu frâna. Negativ, aș vedea ca negativ șaua, pentru că dacă nu ești obișnuit, în prima oră începe să te deranjeze, știi? După aia, orică se obișnuiește fundul, orică intri în vria aia de mers și... Asta am simțit-o, dar poate și pentru că am mers pe zonele mai virajate și... Și atunci schimbi poziția des. Schimbi poziția des și n-ai timp să faci puncte de presiune, știi? Când stai o oră așa, da. Adică, adevărul e, singura diferență pe care o văd, acum nu știu off-road, că n-am făcut off-road, dar singura diferență pe care o văd între modul stradă și modul off-road este că la off-road pleacă un pic mai devreme, de la un 4500 versus 5000 plus. Nu știu, m-am înțeles mai bine cu modul stradă. De ce? Se duce mai bine în sus? Așa, mi s-a părut un pic mai liniar, să zic. Bine? Liber. Da. E mașină. Am trecut. Gata. Well, after so much fun on the road, a well-deserved ice cream is all we need. We have to remember to enjoy also the trip, because they did the trip for me. My guys did the trip for me because I need to do the 1000 kilometer. I'm already at 600. And we're gonna stop for the night, I think 35-40 kilometers down from here, and we're gonna have our conclusions about this newcomer, this 390, and just as a hint, I think I did the right choice. Și atunci n-am stat să mă uit exact pe turație, că n-am luat-o de la 4500 și am luat-o la 5000, poate. E din nou
plaja de putere pe păturație și pe treapta de viteză respectivă, știi? Și, Oricum nu stai să te uiți în display, știi? Tu bagi mâna în gaz și simți că la un moment dat învie, știi? Și deja te obișnuiești, simți știi așa, cam pe unde e. Dar am mers și pe off-road și pe street și pe stradă mi s-a părut mai... Poate pentru că am mers mai turat. În tură, când plecăm pe 12 acum, testăm și off-road. Da, Și facem din nou un review cum ți se pare off-road, că na, acolo e bătaia peștelui. Acolo vrem să vedem ce poate, știi? Se pare din ce am văzut eu și pe la Greg și pe la toți ăștia că e măsa, dar vezi, ei s-au dat, nu s-au dat ca toți muritorii de rând cum o să ne dăm noi, adică travelerul care are bagaje pe el, da, care e încărcat, care nu are un skill așa ca Greg sau ca Bărci, da, și ăia să dau fără bagaje. Aia s-au dat tot ce ne-a prezentat până acum KTM, fără bagaje, în pădure, wow, ce tare e. Corect. Da, noi vrem să vedem în viața reală, de om, de muritor de rând, unde ai bagaje, ai chiloți, ai tot ce trebuie cu tine și nici nu ai skill-ul ăla, știi? Hai să vedem ce poate, știi? Și ce are iarăși este nu are snatchy throttle. Da, versus 400. Băi, să știi că... Asta e o mare diferență, da, față de CF motor. Da, corect. Vezi, tu te-ai și obișnuit cu ea, știi să-i dai, știi să-i schimbi la CF, dar pe mine, la fel, primul impact, în oraș mă deranja un pic. Da. Mă deranja puțin, mai ales în trafic, că mi-era teamă că mă aruncă în ăla din față. Sau... Da, e chestie de obișnuință, știi? O senzație ciudată. Foarte interesant, un lucru pe care Remus ni la prima dată, genunchi bătată. Deci n-ai treabă, adică nu simți și Remus are 1,90 să ne înțelegem, cu ăstea în picioare, are, se duce la 1,93, da? Și adică prinzi bine rezervorul ăla, chiar dacă e stighinaș, știi? Foarte bine între genunchi și în picioare și jos, adică nu te-a deranjat că ai piciorul în gât, că îl simți în gât. Gas în picioare nu mai e fan. N-ai cu ce să prinzi. Asta ai rezervorașul ăla acolo, îl ții fain, nici nu te despică, nici nu te... E ce trebuie. Exact mărimea, potrivită. Asta e chiar mai bună poziția picioarele. Vezi că n-am înălțătoare, să știi. Nu, e o orchie mai bună, că stau cât de cât mai drept. Și ai ce prinde între picioare aici, nu? E mai moale friction decât la mea. Mai fin. E chestie de obișnuință, mergi cu ea vreo 20 de kilometri să vezi ce poate, știi? Nu, e fin, mai plăcut. Da. Și dacă ții genunchii apropiați așa strângi de ghidon frumos, de rezervor frumos, ai o poziție chiar faină. Foarte faină, dar nu, e exact distanța care trebuie. Nu se nici când te desface, nici când e prea slabă. Și ție ți-a părut la fel, Neică? Mie mi s-a părut ghidonul un pic mai jos, adică stăteam mai aplecat decât stau pe CP-ul unde ai văzut. Care are riser. Nici la asta nu s-a părut. Și la ghidon era exact ce trebuia. Dacă îi punea riser, stăteam drept. Față de gas unde stau aplecat. Cu riser cu tot. Cu riser cu tot. Da. Și cu scărițele coborâte. Păi, ideea este că în momentul în care tu mergi în picioare, nu stai și cu picioarele întinse, cu mâinile întinse. Stai cu genunchii un pic strânși. Așa e. Dar nu stai ca pe pândău, e ca suricata pe... Așa este, dar asta la 390 ai o poziție adventure mai standard decât la gaz. Stai în rally toată ziua, nu mai... Ce am de despicatul a apucatul rezervorului cu piciorul, știi? Când stai în picioare. Remus a zis prima dată, bă, zice, ok, adică ai de ce apuca, ai... Ce, nu-ți mai vin genunchii peste așa? Ce ai, mă, tată, că stai cu ele exact unde o să facă ăștia rambursare la genunchi, exact acolo ții rezervorul. Da? Și a plecat pe față, și pe spate, și pe ce vrei tu. Și cu scărițele standard. Corect. Nu scărițe coborâte. Nu ai risere. Deci asta e poziția cum aveai în fabrică. Da. De mai pui și coborât și ăla, stai ca pe BMW. Da. 1250. Pe care l-am alergat noi. Da. A fost unul la vânzare. La început să declarăm toți că nu suntem sponsorizați de către KTM. Și nici de către Bărăscu. Da. Poate ar trebui. Așa. Bravo, băieți, mulțumesc tare mult.
Okay, stopping for a little break. Yeah, both Virgil and Nick, Virgil with the 790 and Nick with the 450, tested the little 390, and they both enjoyed it with the pluses and the minuses that you saw during the comments. And Virgil had a very nice remark. He was saying that nowadays, with all the the gimmicks, and we know with all the thinking at the small displacement motorcycles like the 450s, like the 400s, you are getting for the money a lot of bike, a real motorcycle, not a play, not a toy, no, just a motorcycle. And it's amazing how they did it, to give you, like Vigil says, a real motorcycle. So impressive, both the 450 MT and the 390. They are different by construction, of course. One is a single cylinder, the other is a twin cylinder. But yeah, it's up until now, it's really great, and I'm enjoying the motorcycle to the max. And it seems to me it's a real beauty. At least I like it. It's to my liking. And yeah, let's enjoy the rest of the test. How's your day? Wonderful? Wonderful. Inspiring.